Vă rog. Sigur că pe mine mă interesează și Partidul Puterii Umaniste, e foarte puțin interesat de Congresul PNL. De ce e foarte puțin interesat? Pentru că este o chestiune de bucătărie interne pe care fiecare și-o face cum vrea, atâta timp cât nu afectează. Pe afectează. În ceea ce privește însă aroganța, ca de luni să fie restricții, iar duminică nu, Partidul Puterii Umaniste, prin mine, anunță clar, limpede și fără echivot, concomitent, cu prezentarea publică a hotărârii pentru restricții, vom demara un proces public. Vom vedea atunci, cu adevărat, astăzi, ce își doresc românii. Discriminare, batjocură, o țară în faliment sau, dimpotrivă, își doresc normalitate. Oricum, eu, unul, Partidul Puterii Umaniste și românii pe care știu că gândesc în același mod, nu-și doresc în niciun fel nici aroganța unui partid, nici discriminare, nici politici falimentare și în mod categoric îmi doresc ca să fiu liber în țara mea, eu și cei ce gândesc ca mine. Așadar, concomitent, vom lansa un proces național împotriva acestei guvernări, care ne discriminează, care pur și simplu îi se datorează foarte multe vieți. Politicile pandemice pentru o boală COVID, oricât ar fi ea de gravă, atâta timp cât duce la a nu trata bolnavii de cancer sau de alte boli foarte grave, a culminat, în opinia noastră, cu o crimă. Atâta timp cât nu poți să lași bolnavul de cancer să se trateze în spital, cu COVID fiind de ambele boli, în mod evident l-ai condamnat la moarte. Condamnarea aceasta înseamnă, în drept, cu toată responsabilitatea, o spun, o ucidere din culpă.